ori după un cutremur apocaliptic și un tsunami devastator, japonezii au mai primit o lovitură a treia. O explozie uriașă a avut loc la o centrală nucleară la 250 de kilometri de Tokyo. 50.000 de oameni au fost evacuați, iar radiațiile au depășit la un moment dat de 1.000 de ori limita normală. Între timp a explodat și numărul morților, care a ajuns la aproape 1.000. Alte mii de persoane sunt date dispărute în orașele care au fost înghițite de ape. Doamne ferește, se va produce o explozie la centrală, va fi jale. Va ajunge și până noi. Cu tremurul și zecile de replici uriașe care l-au urmat au măcinat centrala nucleară de la Fukushima, aflată la numai 250 de kilometri de capitala Tokyo. La ora 9:45 ora României, o explozie uriașă s-a auzit de la centrală. O clădire a sărit cu totul în aer la câțiva metri de reactor. 4 angajați au fost răniți și un nor de fum alb, posibil radioactiv, s-a ridicat deasupra orașului. Where the containment can fail and you might have a release on the order of the Chernobyl accident. La fel ca în cazul Chernobyl, orașele de lângă centrala nucleară au rămas imediat pustii. Kobumin no minasama, mo terebi radio de goshochi no youni, honjitsu 14 ji 51.000 de oameni au fost evacuați de teama unor scurgeri radioactive. În același timp, guvernul încearcă să convingă populația că reactorul nu a fost afectat de explozie. Dar informațiile neoficiale amplifică teroarea. Interiorul reactorului s-ar fi topit. Cel mai grav ar fi putut să se topească acest miez al reactorului și să explodeze chiar reactorul. O eventuală scurgere radioactivă ar putea avea consecințe mult mai grave decât ale cutremurului și ale tsunamiului. Alte 3 centrale nucleare sunt în pericol.